Te salut! Momentele de sărbătoare merită a fi împărtășite. Echipa Apan Motors împlinește în această lună 11 ani de experiență și peste 4.000 de mașini vândute. Sunt Corina Peios și mă bucur să ne revedem de această dată într-un moment aniversar cu ediții limitate. De 11 ani scriem povești despre soluțiile de mobilitate, despre echipe, despre oameni care evoluează și sunt mereu în mișcare. Este un moment special pentru noi pe care îl împărtășim cu oferte aniversare. Poți vedea ceea ce am pregătit cu această ocazie accesând butonul de detalii sau linkul din descriere. Pentru că alegerile bune sunt cele programate, te invităm să faci cunoștință cu ofertele aniversare Apan Motors. Astfel îți oferim și ție un cadou. Accesează linkul din descriere sau cel afișat pe ecran și vezi toate ofertele pe care ți le-am pregătit. Ne vedem acolo, în contul tău, pe ofertebmw.ro, cu edițiile limitate Apan Motors 11 ani.